Salutare tuturor, eu sunt Gaming Super și bine ați venit la un nou episod de Survival Games. Da, cred că o să fac și un episod de Skywars astăzi. Nu l-am mai văzut de foarte mult timp. La mulți ani pe 9 an 2016. Să vă doresc cei mai multă sănătate și fericire. Să lăsăm vorbele astea la o parte și haideți să intrăm în Survival Games. Da, am primit o notificare, dar nu contează. Așa. Am intrat, așteptăm. Dacă vrei să fac o serie de clubul nu știu cum să-i zic. O să văd eu cum o să-i zic și o să vă anunț într-un vlog foarte epic. Mă, când intrăm. Așa. Sărim pe aici, ca retardații. V-aș ruga să nu ezitați să apăsați butonul de like, deoarece mă motivează să fac această serie de Survival Games. Și o să fac și o serie de Skywars. Meciul începe în... Hai mă, de ce nu prind viteză? Bă, mi-au căcați ăștia chesturile. Pleacă-mă de aici. Asta e al meu. Bă, care să... Hai vină cu... Hai vină cu care-i fi, hai să nu bate. Sper să găsesc un Tier 2. Aici. Ce perfectos. Puțin am nevoie. Cam dată. Așa. Am luat toporul. Hai să mergem. E cineva aici? Care-i? Uai. Bă, vrei bătaie, bă. Băi, cap de tine chiar. Ce umor. Adu-te că-s copil. Tardat. Bă, au luat căcații ăștia tot. Din chest. Uite pe acoperiș mai e. Bă, care vine să... Cât de porcărie. Ceva secret, un chest care nu e foarte valoros. Așa, și ieșire pe aici, iar un chest. E valoros. Ia să vedem. Pac, pac. Pac, pac. Și pornim din nou la drum. Ăia doi se bat. Deci o să merg ușor. Adică un pic mai repede. O să iau pe aici. Și... Oh my... Tuți! Mamă, vine cacatul ăla după mine. Lasă-mă pace, vreau să-mi trăiesc viața singur. Fără tine. Au luat ăștia. Nu sunt țâții ăștia. Au luat tot. Mă așteptam. Locuri de lapis. Un arc folosit. Dar nu-l iau. Aici gol. Aproape. Iar aici gol. Sunt foarte răgușit. Da. Care vrea mă bătaie, mă? Bă, căcătulie, tu vrei bătăie? Îți dau la meclă? Bă, să mai am ceva înainte. Morțite, nu mai da mine. Hai, moși. A plecat tipul, nu mai are treabă cu mine.
Gol. Gol. Mă așteptam să fie gol. Oare putem să urcăm pe aici? Nu putem. Mamă, ce tună fac. Adică nu tună, plouă rău. Luăm așa, luăm așa. Și luăm așa și le luăm și pe astea. Nu ai nici armură, nimic? Pasul, dar chestii care nu am nevoie. Papa bune. Niciun chestplate sau niște pantaloni de iron. Aolo. Vine pișatul ăla pe mine. Lasă-mă în pace, vreau să-mi trăiesc viața fără tine. Nu vreau să mă omori. Pleacă în pana mea de aici, de prost. 3 diamond. Perfect, topor de diamond. Chestii bune. Poți găsi la anumite chesturi. Bă, n-am bețe. Căcat. Vreau să fac o sabie de diamond. Poate găsesc aici 2 bețe. O cască. Săgeți. Și cam atât. Am cască de iron. Lol. Un diamond. 2 diamante. Mamă, ce am găsit. Avem 6 diamante. Da. Piece of shit. Nimic aici, 2 pețe măcar, atât așa. Trag de 2 pețe. Mi-a dat bine, chiar dacă nu mi-a dat 2 bețe. N-am nimic de pus. Vine căcatul ăla. Să plecăm. Repede, repede. Să facem. Hai, mă, nici 2 bețe nu-mi dai. Pe bune. Revin cu un alt meci. Așa, bun, deci am revenit cu aceeași mapă. Bă, nu știu, nu mai am nimic. Mă duc la locul meu secret. Pe care le știu. De ce mă ta dai în mine? Tu te naiba. Vezi că nu am armură. Rostul. Ai luat toate itemele de ce? Bravo, mă, cu calare. Lasă-mă în pace. Hai, marși acasă. La tine. Mai vin după mine? Nu. Cred că se bate aia doi. Ok. Ce găsim bun aici? Nimic. Dar hai. Puta. Ok, fuck you. Hai să mai jucăm unul și gata. Da, bun, deci iar revin când am intrat în meci. Așa, bun, deci am revenit. E tot pe aceeași mapă. Hai să începem. Luăm astea, le punem pe noi ca niște băieți buni și plecăm partea asta. Paci. Bă, dacă cații se duc fix unde vreau să mă duc eu. Sper să găsesc ceva bun.
Nu e gol. Avem aproape full Kane. Sau Chain sau Chain. Nu contează. Așa. E unul acolo, nu vreau să mă pun cu el. Pentru că am o armură destul de nașpa. Și e altul acolo. Hai să vedem ce găsim pe aici. Săgeți, mâncare. N-am vrut să-i dau hit-ul ăla. Acum s-a întors după mine. Și acum să fugim. Iar bine, bă, mi-ești picioare în ochii tăi de țăran. Hai, mă! El. Pă, lăsă! Lasă-mă în pace! Au. Da, deci mai mult alerg. Ah, fugeam ca prost. Hai să mă fac un tip. De fapt, lasă-mă în pace. Sau hai, mă, să ne batem dacă tot te crezi așa de șmecher. Mamă, câtă viață în scade ăsta. Mai am 3 inimi. Mai are treabă cu mine. Bă, da, bă. Mai am 2 vieți. O viață a murit. Ok, bun. Deci cam acesta a fost și cu episodul meu de astăzi. Nu uitați de like, share și subscribe. Mai mult am pierdut. Da. Deci, hai să strângem și noi 50 de like-uri pentru acest episod. Și ne vedem data viitoare. Pa!